Eu? Eu Lucky, tu ce mail ai să transfer pe transfer.ro filmele astea, că eu nu mă pricep de niciun fel să le bag pe DJ Lucky 96. DJ Lucky 96? Yahoo.com sau Yahoo.ro.com? Să ți le drept înainte. Da, eu îi prefer pe lui, neapărat ca să-i țin pe ăștia. Voi de... Dar tu-i gaz! Am și gaz, am și râs. Ce zici, te zici? Haide, să mergem mai înainte față? Păi da, să fie 2 raport, mai departe ce facem? Păi să pun sniperul pe Îl lăsăm pe Claudiu, îl lăsăm pe Claudiu pe la gar, pe la electric? Da, Claudiu, poți să duci că tu n-ai range. și să ieși pe clădirea aia În spate, acolo la gard. pe aici, pe la electric, știi unde avem noi bilele. Tu iei până spate pe după gard și fugi repede la electric, da? Vezi că ei au un gard pe partea aia și ei pot să fie după gardul și sigur o să ducă după gardul ăla, da? Vezi că dacă ești pe dreapta, ei pot să te ia. Și că ai grijă, tu trebuie doar să stai aici, la eventual pe cursul de stânga, să iei pe ea de la pom. Și cu urechile largi deschise, ca să auzi că foșnește. Foșnește. Aici e o cameră, aici e o cameră. Poți să intri acolo, poți să intri o cameră din stânga, din față, știi? Unde a fost Angel? Da, dacă eu mă știu eu acolo, asta să iau zi, să iau pe aia pe stânga. Da! Atunci du-te. Hai cum zice. 3! Da, atunci rămâi cu noi. 1! Star jos! Aveți noroc voi că nu merge mie ăsta. Ce nu-ți merge, mă? Ce nu-ți merge? Nu poate. Stai așa să mă ascund. E lângă tine. Aproape de tine. Pe partea alaltă a gardului. Și bate, dar cade, uite, cad pe jos. Mai e Alex! Mai e Alex! Al treilea copac, pe partea ta! Mort! Sorry. Atâta se vedea, i-am simțit sus. Nu, dar Lucky stătea exact unde a stat trigger și s-a dus aminte cu John. Exact. S-a dus la electric. Vezi că ai 2 Lucky. Ia, mai e Alexane. Unde e? Mort! Ba nu!
Ba da, ba da, de la el. Nu știam de unde a venit. Și nu știam dacă e bilă sau nu. A simțit aici în piept. De la el, de la mine. Nu, de la el, nu, acum nu. Deci după ce te-am spus pe tine, l-a văzut și l-a văzut Nic. Da, și așa ușor. Pac, zic, mă, ce pana mea. A rămas Angel. Ce fugea, dragoia? Facem o chestie? Hai să tragem toți pe Dark Angel. Eu facem glume, A. Nic! Nic! Stay my gun, Max, stay my gun. Hai să... My gun. Hai să tragem toți spre Dark Angel. Da. Bă, mă, lasă să vină după mine. Începem să tragem toți. Și acum toți. Acum. Hai, și acum. Acum! Toți! Jos, în jos. Nu mai avem. Bă, s-a întâlnit bine de azi. Oho. No shit. What about me? Mai facem? Hai, băgăm unul. One more? Bă, mai am o magazin, iar merge. Eu am 3. Mai am o magazin și 4 bile. Last one.